performanță de 5 stele. Iată casa rugby-ului românesc. Suntem pe Stadionul Național de Rugby Arcul de Triunf, unde, așa cum vă spuneam, va începe ultimul meci test al anului. Iată imagini cu echipa României. Sunt imagini cam cu o oră înaintea startului acestei confruntări. Lynn Howells, galezul care a fost mandatat să ducă echipa națională la Cupa Mondială, a și făcută. Vali Calafeteanu. Sunt și modificări în primul 15 de start despre care vă vom vorbi ulterior. Stelian Burcea, Cătălin Fercu, iată jucătorii cu state vechi în echipa națională. Ciobi Gal, Florin Surugiu. Sunt momentele de dinaintea confruntării. Sosirea stejarilor, capitanul Mihai Macovei. Acesta este și vestiarul stejarilor. Totul este pregătit ca la carte. Toate condițiile sunt îndeplinite. Tricourile de joc, absolut totul este pregătit. Avem și sosirea Canadei, o echipă cu care ne-am înfruntat până acum de 4 ori. De 2 ori la Cupa Mondială și de 2 ori în cadrul meciurilor test. Este un bilanț, așa să spunem, de egalitate. 2 victorii în contul canadienilor, 2 victorii în contul României. Așadar, astăzi este a 5-a confruntare dintre cele două formații. Vă spuneam, echipe calificate la Cupa Mondială, echipe care se vor întâlni în faza grupelor. O atmosferă frumoasă, iată și jucătorii canadieni care soseau la Stadionul Național de Rugby Arcul de Triunf. Sunt imagini, așa cum vă spuneam, surprinsă de colegii mei înainte cu o oră de startul acestei confruntări. Imagini surpriză de colegul meu, Horațiu Dumitru. Iată-i, așa cum vă spuneam, pe canadieni, o echipă puternică, o echipă în continuă creștere. Este foarte important să avem astfel de adversari. Așa cum vă spuneam, ne vom întâlni cu canadienii, ne vom întâlni la Cupa Mondială. Este al 3-lea meci test. În urmă cu 2 săptămâni, România a jucat împotriva Statelor Unite, săptămâna trecută împotriva Japoniei și iată acum evoluăm împotriva Canadei. Totul este pregătit, avem și confirmarea grafică a echipelor. Haideți să vă prezentăm România, care intră într-un prim 15 format din Mihăiță Lazar, Otar Turașvili, Horațiu Pungea, Alin Coste, Valentin Popârlan, Mihai Macovei, care este capitanul formației, Valentin Ursache, Stelian Burcea, Valentin Calafeteanu, Florin Vlaicu, Ionuț Botezatu, Robert Dascălu, Ceaba Gal, Dorin Manole și Cătălin Fercu sunt cei 15 antrenați de Lynn Howells. Un prim 15 modificat, Daniel, față de meciurile trecute. Da, bună seara. Sunt meciuri test, sunt meciuri care dau posibilitatea membrilor staffului să-i vadă pe toți sportivii care au fost convocați și tocmai de aceea mă bucur că sunt pe lista sportivilor noștri și jucători foarte tineri. Iată, și pe jucătorii celor două echipe sunt pregătiți să pătrundă pe teren pentru startul partidei. Aceiași copii pe care îi vedem la fiecare meciuri își așteaptă idolii, de ce nu să putem spune. Daniel ne poate spune mai multe despre acești copii. Da, de data aceasta sunt copiii grupelor de la Rugby Club Pantelimon. Iată, vedem intrarea celor două echipe. Meciul trecut, meciul cu Japonia, au fost cei de la Rugby Club Antonio Junior. Acum 2 meciuri au fost cei de la Șoimi București. Sunt copii de la sub 10 ani, sub 12 ani, care, iată, au ocazia să-și vadă live, ca să spunem așa, idolii. O intrare grandioasă pentru cele două formații, așa cum vă spuneam, este ultimul meci test al toamnei. Este important, jucăm contra Canadei, cea cu care vom juca și la Cupa Mondială anul viitor. Avem, așa cum spuneam, un bilanț împărțit. 2 victorii de partea lor, 2 victorii de partea noastră. Este meciul cu numărul 5. Da, de fapt sper foarte, foarte mult ca victoria în tot cazul să fie la anul de partea noastră. Da, este important, l-am văzut în imagini pe capitanul României, Mihai Macovei. Haideți să vă prezint și formația Canadei. Hubbard Bidens, Aaron Carpenter, Jason Marshall, Jamie Cudmore, John Fallon, Jeb Sinclair, Naniak Dalla, Tyler Ardon, care este și capitanul formației, Gordon McCrory, Patrick Parfrey, Vander Merv Hearn,
Connor Trainer, Jeff Hassler și James Pritchard. O echipă, așa cum spuneam, a Canadei într-o continuă creștere. O echipă foarte puternică. Însă acum ne pregătim de cele două imnuri de stat. And now, ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem. We will start with the Canadian national anthem of Canada. From far and wide, oh Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. Oh Canada, we stand on guard for thee. Oh Canada, we stand on guard for thee. Am ascultat imnul Canadei. Doamnelor și domnilor, ne pregătim pentru Deșteaptă-te Române. Imnul României, Deșteaptă-te Române. And now, Romanian national anthem. Deșteaptă-te Române. Ori niciodată croiește-ți altă soartă la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că azi de mâini mai curge un sânge de roman, un sânge de roman. Hai România, am ascultat Deșteaptă-te Române. Întotdeauna în moment apar de aici pe Stadionul Național de Rugby Arcul de Triunf. Întotdeauna suporterii, cât și jucătorii cântă din tot sufletul imnul de stat. Așadar, mulțumim și fanfarei Jandarmeriei Române. Ne așteaptă un meci extrem de interesant, însă un meci, așa cum spunea Daniel, nu prea bine văzut în lumea pariurilor sau poate în... Nu, de fapt în lumea rugby-ului sunt mai multe site-uri de specialitate care dau echipa Canadei ca fiind cea câștigătoare la minim 10 puncte diferență. Vom încerca să demonstrăm întotdeauna că, în primul rând, România a crescut de la meci la meci și, de fapt, ne dorim ca România astăzi să arate mai bine decât săptămâna trecută contra japonezilor. Nick Bryant este centralul acestei confruntări, un arbitru originar din Noua Zeelandă, născut în 1981, care de profesie este inginer agricol. Aș fi mirat să fie de altă meserie. Da, mai ales în acea țară. O revenire în 15-le nostru și este și cea lui Vali Ursache. Da, e bine că Vali Ursache a fost reintegrat, ca să-i spunem așa. Ne așteptăm foarte mult de la un jucător cu experiența lui. Din păcate am pierdut alți doi jucători de mare experiență. E vorba de Ovidiu Tonița și Daniel Carpo, accidentați în meciul cu Japonia. Dar venirea lui Vali Ursache sperăm să fie un plus pentru echipa noastră.
Prima margine pe care canadienii vor beneficia de repunerea în acea margine redusă. Au câștigat-o fără probleme și iată-i cum avansează foarte bine. Da, și-au propus încă de la început să-și impună stilul de joc. Noi, în schimb, ne-am propus pentru acest meci ca imediat după fiecare acțiune de placaj să stăm cam cu jumătate de metru în spatele liniei ultimilor picioare, tocmai pentru a nu mai greși atât de mult. Da, exact ceea ce spuneam, o nouă lovitură de pedeapsă. În primele 2 meciuri am greșit de foarte, foarte multe ori. Arbitrul consideră că placajul capitanului nostru Macovei a fost un placaj înalt, tocmai de aceea a sancționat România. Iar canadienii au acum ocazia să pună primele puncte pe tabelă. Da, se va pregăti să încerce acolo James Pritchard, să vedem dacă va reuși. Să nu uităm, anul trecut am câștigat la mustață prin acea lovitură de pedeapsă reușită de Florin Vlaicu. Da, e adevărat. Să vedem, niciun meci nu seamănă cu altul. Jucătorii noștri par a nu mai avea forma de anul trecut, dar nu e niciun fel de îngrijorare în perspectiva meciurilor de Cupă Mondială. Da. Da, balonul trece puțin pe lângă stâlpul din stânga. Să vedem ce vor juca în prima partidă contra Statelor Unite. Și în a doua au fost stiluri diferite, cei drept și adversari cu jocuri diferite. Tocmai de aceea spuneam că avem nevoie de cât mai multe meciuri de asemenea anvergură, în care adversarii să ne propună tot felul de alte stiluri de joc. Am văzut până acum foarte, foarte rapid da, o nouă lovitură de pedeapsă, același Mihai Macovei pe care arbitrul a văzut intrând în acea aglomerare din lateral. Vedem, da, e în mod evident. Canadienii nu reușesc să dea balonul în margine, tocmai de aceea România, prin Vali Calafeteanu, reușește să ducă cât mai departe balonul de terenul nostru de țintă. Canada va beneficia de o aruncare în margine pe linia de 40 din terenul nostru. Mai mult ca sigur optează pentru o margine redusă în 6 oameni pe mijlocul marginii. Da, o margine câștigată foarte bine. Încearcă să constituie un mol. Canadienii știu foarte bine că forța pachetului nostru de înaintare este interesantă, da, dar de data aceasta centralul consideră că am prăbușit acest mol. Bineînțeles că după 3 după 3 asemenea penalități, era în mod automat necesar ca centralul să-l cheme pe capitan și să-i ceară ca echipa să fie mult mai disciplinată. Într-adevăr, deja sunt primele 2 minute și s-au acordat 3 lovituri de pedeapsă, foarte multe într-un asemenea meci. De obicei se spune că la înalt nivel echipa care face sub 10 lovituri de pedeapsă are mari șanse să câștige jocul. Deja noi avem 3 lovituri de pedeapsă. Da, și de data aceasta cele 3 puncte. Exact, trimite printre buturi și iată că vin primele puncte în contul Canadei. Ne precipităm prea mult, poate că ar trebui să comunicăm mai mult între noi.
Penalty converted by number 15. În tot cazul se vede mult mai multă determinare în rândul echipei Canadei. Foarte bună lovitură de pedeapsă. Din păcate, Ionuț Botezatu n-a putut să recepționeze balonul. Se lasă un avantaj pentru canadieni. Un șut bun tocmai pentru ocuparea spațiului. Este Cătălin Fercu acolo, trimite un balon de urmărire. A fost împiedicat să urmărească acel balon. Un paravan, da? Și România va beneficia de o lovitură de pedeapsă. Să vedem decizia. Florin Vlaicu, da, vrea să transforme în puncte. E o poziție destul de dificilă. Pe partea dreaptă, la aproximativ 45 de metri. Da, noi avem încă o dată reluarea. S-a văzut foarte clar cum Cătălin Fercu a fost acolo. Cătălin Fercu a văzut foarte bine acel spațiu din spatele primei linii de apărare. A încercat să șuteze acel balon peste acea primă linie de apărare, tocmai că în ideea în care trebuia să urmărească și să recepționeze acel balon. Haideți să urmărim execuția lui Florin Vlaicu. Îi auzim pe cei mici încurajându-l. No. Direcția nu a fost una benefică. În schimb, mai mult ca sigur, vom recupera balonul din lovitura aceasta de reîncepere. Canadienii anticipez că vor opta pentru o lovitură de picior lungă. Urmărește acolo Florin Vlaicu, recepționează foarte bine, dă drumul balonului. Mihai Macovei foarte bine a intrat în acel punct de fixare. Canadienii ne propun o apărare ranversată. Din nou, foarte bine Stelian Burcea stă în picioare, se păstrează posesia. Această posesie este la... A scos de acolo Dorin Manole. Da, din păcate o greșeală a lui Otar Turashvili de recepționare a posesiei. Se constituie foarte bine apărarea noastră într-un zid acolo. Vor schimba partea. Bine intervenit acolo Dascălu din interior spre exterior. Se ocupă bine spațiu. Offside. Da. Went forward off white foot and then he's offside. Offside. Consideră că era constituită acolo o grămadă spontană, tocmai de aceea Florin Vlaicu era dincolo de ultimele picioare, era în offside. Cert este că Dascălu a închis foarte bine în acea poziție, bine placat și Macovei. Da, din nou canadienii beneficiază de o lovitură de pedeapsă, foarte multe lovituri de pedeapsă în acest debut de meci. Distanța este una destul de mare. Și de data aceasta mijlocașul la grămadă canadian va încerca să repună. Probabil că au doi transformări, unul pentru distanțe lungi și unul pentru distanțe mai scurte. Gordon McCrory. Bună lungime, da, dar n-a avut suficientă forță. Exact. Distanță. Da, a fost destul de mare, undeva de la centrul terenului. Exact. Probabil de aproximativ 50 de metri. 3-0 rămâne în continuare scorul pentru Canada. Este ultimul meci test al anului. Da, e ultimul meci și pentru canadieni, care până în iunie la anul nu vor mai avea meciuri de jucat. România vom avea 5 meciuri în Cupa Europeană a Națiunilor.
Oh, sorry, mate. Iată, am văzut un atac al canadienilor în zona arbitru, cum se spune. De obicei se încearcă atacul în acea zonă. Ciobigal foarte bine a placat, se încearcă bine și Otar Turashvili a îndepărtat un balon într-o grămadă spontană care nu era bine constituită. Yeah, White kicked it through, yeah. Imagini frumoase din tribune, sunt și suporteri canadieni sosiți la meci. Aici, de regulă, este o atmosferă aparte în tribunele stadionului. Sigur, există o prietenie, ca să-i spunem așa, nu există rivalitate între galerii. Foarte bună propunere, dar probabil că Ciobi este accidentat. Wait. Da, Ciobigal. Bine placat Poprâlan. Da, au fost o serie de placaje excelente. În tot cazul, până acum, bună apărare din partea României, bună păstrarea posesiei din partea Canadei. Și tocmai această apărare îi obligă pe canadieni să șuteze în margine. Dar mai mult ca sigur Ciobigal va fi înlocuit. Da, este probabil mai gravă accidentarea, însă spiritul jocului. Iată acel contact. Spune multe asta despre caracterul unui rugbist care este schimbat, el dorea cu orice preț să... Dar de obicei când se întâmplă un asemenea incident, vrei să joci tocmai pentru a demonstra că a fost un accident nefericit de joc. Bine recuperat balonul în margine de către ai noștri, rămân în 22, Vali Calafeteanu, un șut lung care îndepărtează balonul de 22-ul propriu. Yeah, you have time. You'll have time. Yeah, it's fine. Repunerea lui Carpenter. Da, va fi margine completă pe mijlocul marginii, dar balonul să câștigăm posesia. Exact, a intrat în posesia lui Mihaiță Lazar. Vali Ursache. Foarte bine îndepărtat balonul. Ionuț Botezatul încearcă să câștige metri buni. Mihaiță Lazar. Și el foarte puternic, a plecat acolo cu balonul. Fercu în ax văzuse bine o breșă și se consideră că cel care a placat nu a eliberat purtătorul de balon, în cazul nostru Cătălin Fercu. Tocmai de aceea se dă o lovitură de pedeapsă. Din păcate Vlaicu nu trimite în afara terenului balonul. Și canadienii reușesc să trimită balonul în terenul nostru. A recepționat din nou Cătălin Fercu, din nou o pasă, o schimbat partea de atac. Da, au încercat să declanșeze un contraatac. Balonul se află totuși în posesia noastră. Să vedem poate acum, însă nu va fi prins acolo balonul. Îi se dă din nou lui Vlaicu în brațe. Este un joc cu piciorul pe care am încercat să-l exersăm, tocmai pentru a-i forța pe canadieni să declanșeze acest contraatac. Noi avem o linie bună, dar am văzut până acum că n-am urmărit foarte bine balonul. Se consideră că a fost un înainte. Chiar aș vrea să văd această reluare. Mi se pare ciudat. Prea ușor găsește breșa acolo, este placat, balonul intră în posesia jucătorilor noștri. Dacă ar fi fost un înainte, ar fi trebuit să fie o lovitură de pedeapsă, pentru că dintr-un înainte al nostru, un jucător aflat fața balonului
ar fi fost fluierat în offside. Tocmai de aceea am vrut să revăd această fază. Să-i dăm credit totuși arbitrului, a fost mai aproape de fază. Un meci dur până acum. Canadienii sunt de asemenea foarte, foarte puternici. Sunt jucători care au experiență destul de mare din campionatul Angliei. Make sure we have space, okay? Space. Indică centralul locul. Grămadă ordonată cu introducerea Canadei. Foarte importantă această grămadă la centrul terenului. Hai să vedem, este chiar prima grămadă. Da. Tocmai de aceea spuneam că e foarte important. Number 9, you pushed them. Da. Pushed. În sfârșit. Arbitrul consideră că numărul 9 și-a împins adversarul direct. Da, și am văzut acolo, dar asemenea lucruri sunt relativ obișnuite, doar dacă vrem să fim mai catolici decât papa. Corect. Discipline or someone goes, yeah? Au mutat jocul undeva în propriul nostru 22. Dar e automat că dacă arbitrul a început să aibă o imagine despre echipa României ca o echipă indisciplinată, așa va duce meciul până la sfârșit. Să vedem această tentativă de pătrundere. Circulă bine balonul, trebuie să acoperim acea zonă. Se pare că a fost un înainte. Foarte rapid balonul a ajuns la aripă. Să vedem această reluare. Am fost surprinși de această circulație a balonului, o pasă sărită, fiecare își luase omul, eram într-adevăr într-un supranumeric, 4 contra 3. E clar că arbitrii care au venit sunt avizați de forța pachetului de înaintare al României și încearcă să fie atent, să nu se lase, între ghilimele, păcăliți. Se permite introducerea lui Vali Carafeteanu. Și canadienii știu foarte bine că au de-a face cu un pachet de înaintare solid. Cu toate acestea am reușit să păstrăm posesia. Vali șutează lung balonul, se declanșează un contraatac. Stop. Balonul a ajuns în terenul de țintă, acolo Cătălin Fercu îl culcă și vom beneficia de repunerea la lovitura de reîncepere. Probabil că și accidentarea lui Ciobi Gal, care este unul dintre liderii liniei de 3 sferturi, a creat așa o mică, hai să-i spunem, lipsă de încredere. Sper ca băieții noștri să-și revină rapid. L-am văzut pe Florin Vlaicu șutând lung. Canadienii încearcă să atace pe acea parte și iată și accelerează foarte bine. Găsit breșa. Păstrează posesia. Au trecut rapid în cealaltă parte a terenului. Un placajul acolo administrat de către Mihai Macovei. Absolut corect. Numărul 8 a venit din lateral și a fost fluierat de către arbitrul central. Vom vedea acum. Iată-l și pe numărul 7. Și ieșim sigur din 22. Da, ba mai mult mutăm acțiunea jocului la centrul terenului. Mult mai dinamici canadienii, mult mai pe fază, ca să-i spunem așa. Yeah, use the line.
Margine redusă optează România. Otar Turajvili, georgianul naturalizat, se pregătește să repună. Trimite lungă acolo, prinde Foarte capitanul bine Macovei. Macovei. Flaicu mai departe către puternicul Variul Sache. Un prim punct de fixare, acolo Dascălu încearcă să creeze un alt punct de fixare. E important să găsim breșa, iată-l pe Mihăiță Lazar, care este blocat în primă fază, se consideră un mol. După cel de-al treilea punct de fixare nu s-a bătut linia de avantaj, tocmai de aceea s-a încercat un joc cu piciorul. Joc cu piciorul care îi obligă pe canadieni să șuteze înapoi. Șutează și Florin Vlaicu. Este încă un joc de tatonare, 3-0 nu înseamnă foarte mult. Sunt 20 de minute în care ambele echipe încearcă să vadă unde ar putea să penetreze sistemul defensiv advers. Trimis lung. Nu s-au reușit cu puține emoții să păstreze posesia. S-a văzut că aripa noastră în acea parte era urcată, ca să-i spunem așa. S-a încercat trimiterea cu piciorul balonului exact acolo. Era Cătălin Fercu. A recepționat balonul, dar din păcate a încercat să declanșeze un contraatac. Îl vedem în imagine, numai că a fost prins și scos în margine. Canada va beneficia de aruncarea în margine. O margine, un aliniament redus ales de către canadieni, 5-5. Se aruncă chiar pe mijloc, către mijlocașul la deschidere. Au încercat să fim surprinși. Stai. Bună apărarea până în aceste momente. Bine Ioniță Florin, acolo s-a apărat. Se încearcă prin aceste puncte de fixare o mult mai bună destabilizare a apărării României. Se consideră că a fost un înainte, balonul este în posesia băieților noștri. Și tocmai de aceea Cătălin Fercu încearcă să-l îndepărteze cât mai mult. Se joacă rapid. No, până la urmă se fixează marginea. O serie destul de mare de lungă de atac a canadienilor. Am ieșit cu bine acolo. Cum mai caracteriza acea fază și efortul depus de băieți? Interesant, până acum sunt concentrați. Cred că mai ales apărarea a fost bună. Interesantă până la urmă decizia arbitrului central. Dacă mărginașul indicase că balonul este al României. Încerc acolo Robert Dascălu, vorbim imediat, este o fază periculoasă de atac. Acolo am reușit să stopăm. Scăpase foarte bine canadienii, periculos. Un nou înainte, s-ar putea declanșa contraatacul din partea României. Până la urmă, Vali Calafeteanu consideră că e bine să ieșim de acolo și o face foarte bine. Revenind la marginea de dinainte, arbitrul de margine considera că este aruncarea României, ca și în acest caz. Arbitrul central a venit și a schimbat decizia acestuia. Mai mult decât atât, aruncarea în margine a fost, din punctul meu de vedere, strâmbă, dar a fost fix pe poziția noastră. Nu-i nimic. Vom juca, avem aruncarea în margine. Se consideră că de data aceasta canadianul ieșise afară, dar am pierdut balonul din această aruncare. Bună apărare
Vali Ursache și cu Macovei. Se încearcă întoarcerea posesiei. Alin Coste acolo își plachează adversarul direct. Foarte bine intervenit și Horațiu Pungea. Tocmai această apărare îi obligă pe canadieni să șuteze. Bine recuperat de Botezatu. A salvat excelent acolo balonul. Din nou încearcă să declanșeze contraatacul Cătălin Fercu. Vlaicu l-am văzut încercând de data asta a șutat și a șutat într-o zonă liberă. Nu cred că se va declanșa de aici un alt contraatac. Se șutează și Vlaicu lasă balonul să cadă de câteva ori. Până la urmă îl trimite în margine. Da, șutează în margine. Un joc dinamic până în aceste momente. Ambele echipe, după cum spuneam, e absolut normal, cu un an înaintea Cupei Mondiale, încearcă să nu își arate chiar toate secretele, exact. ca să-i spunem așa. România este într-un evident progres, mai ales în faza de apărare, după cum spuneam. O margine bună a canadienilor, iarăși o margine redusă. Vedem cei 3-4 înaintași în acest culoar de 15 metri, unde se încearcă declanșarea supranumericul. Bine, Mihăiță Lazar a recuperat balonul. Acum balonul este la Stelică Burcea. A reușit să țină foarte bine. Cătălin Fer cu o pasă săltată acolo. Da, dar din păcate nimeni nu se propune pentru a recupera această posesie. Macovei ține posesia. Da, a prins foarte bine balonul și a ținut posesia. Otar Turașvili. Da, se dă o lovitură de pedeapsă, un avantaj. Vali Ursache încearcă din nou să câștige câțiva metri. Bună acțiune de joc a României în centrul terenului. Încercăm să dinamizăm. Vali încearcă să găsească o breșă în axul acelei spontane. Până la urmă centralul este obligat să-i penalizeze. O acțiune mai logică, mai cursivă a echipei României, în care au fost înlănțuiți 4 sau 5 momente de joc, au fost înlănțuite. Important că am reușit să menținem posesia. E adevărat că încă nu am reușit să batem linia de avantaj. O bună apărare a Canadei de asemenea. Ei, și iată cum Vlaicu a mutat jocul în 22-ul canadian. Poate să fie o fază interesantă și pentru noi. Reușim să ajungem în preajma terenului de țintă. Dacă vom reuși să recuperăm balonul în margine, dacă vom reuși să constituim un mol, pentru că anticipez că asta va fi, mai ales că România optează pentru efectiv complet în margine. Simte și publicul momentul bun în care se află echipa stejarilor. Mihăiță Lazar, da, din păcate se consideră că Mihăiță Lazar, care a luat balonul, a intrat într-un coechipier, tocmai de aceea se consideră că este un offside involuntar și se acordă o grămadă ordonată cu introducere canadiană. Sunt mici greșeli, încă mici reglaje care vor trebui puse la punct. Sunt convins că toate aceste lucruri se vor face până la Cupa Mondială. Da, așa cum spuneai, să nu uităm, urmează meciurile din Cupa Europeană a Națiunilor. 5 partide excelente pentru repetiție. Bună grămadă ordonată a României. Da. Excelent. Foarte bun efortul înaintașilor noștri pe introducerea adversă. Au obligat jucătorii din linia întâi să prăbușească această grămadă ordonată. Tocmai de aceea arbitrul este obligat să acorde o lovitură de pedeapsă. Da, o lovitură de pedeapsă pe care Florin Vlaicu va încerca să o trimită printre buturi. Va fi un meci de uzură acest meci cu Canada.
Cine va rezista în apărare mai mult, cine va reuși să păstreze mai mult posesia, cine va fi mai precis la aceste lovituri de pedeapsă, cred că va câștiga până la final. I can't hear at all. Do you want to try and talk? Lovitura de pe linia de I can't 22. hear. Da, undeva în lateral stânga, Florin Vlaicu se concentrează și trimite balonul printre bețe. Da, și iată vin primele 3 puncte ale României. Este egalitate 3-3 în confruntarea contra Canadei. Îl avem în imagine pe Lynn Howell împreună cu stafful său. I can't hear you guys. There's a unit on the back. Just have a... No, I got no... What's that time, minute? Avem în reluare execuția lui Florin Vlaicu. Da. Câteva probleme tehnice pentru central. Nu poate comunica cu arbitrii de margine. E foarte interesant că România a intrat în 22-ul Canadei și a și marcat puncte. Demonstrează o creștere a eficienței jucătorilor români. O lovitură de începere lungă, da, Florin recepționată, recepționată de Vali Calafeteanu. Vali care ciudat șutează destul de lung în apropierea liniei de centru. Dar arbitrul de margine consideră că a ieșit balonul mult mai aproape de linia de 22. Se aruncă pe centru, se joacă rapid, foarte bine închide acolo Otar Turashvili, care plachează mijlocașul la deschidere. Bună comunicare în apărare. Canada încearcă până la urmă să dinamizeze jocul, foarte bine sistemul defensiv. A intervenit acolo bine și Vali Ursache. Exact cum spuneam, o luptă de uzură. Orice placaj, din păcate ratat, poate însemna mult. Se consideră că ar fi fost un înainte. Interesantă fază, după cum spuneam, un placaj ratat. Iată o decizie, placajul a fost înalt. Până la urmă se pasează într-adevăr Alin Coste în încercarea lui de a recepționa balonul. L-a scăpat spre terenul de țintă canadian. Momente de respiro pentru cele două echipe și momente de bucurie pentru spectatorii aflați în tribuna de aici de la Arcul de Triunf. Da, canadienii cu frunza de arțar, noi suntem cu frunza de stejar. Da. Războiul celor două frunze. Oricum, este de subliniat din nou, ca și în celelalte două meciuri, efortul deosebit al pachetului de înaintare. Jucătorii de linia întâi au mare experiență. Mihai Lazar, Otar Turashvili și cu Horațiu Pungea, trei jucători de certă valoare. Se reface grămada. Listen, here's the mark. You sit up. Da, sunt mici tertipuri ale canadienilor prin care încearcă totuși să ne, hai să-i spunem, să ne perturbe concentrarea pentru acest moment, pentru că până la urmă
grămada ordonată este și rămâne o luptă. Stop, stop, stop. Această refuzare a legării That setup looked fine. You stay in it, okay? poate fi penalizată. E vorba de talonorul canadian care refuză timpii de legare dictați de către central. Crouch! Keep going, keep going. Binds! Sits! Asta e bine pentru că, iată, echipa noastră rămâne concentrată. Out, play, ball's out, play on! Ar fi fost un înainte, după părerea mea, dar totuși jocul continuă. Da, și iată cum reușesc să se apropie canadienii de linia de 22. No, no, no. Da, din nou o așezare bună cu jumătate de metru în spatele liniei ultimilor picioare. Tocmai de aceea canadienii sunt obligați să joace cu mingii prin spate. Bun placajul lui Dorin Manole, luptă bună la sol, dar până la urmă se consideră o lovitură de pedeapsă contra lui Horațiu Pungea. S-a considerat că s-a aruncat peste balon acolo. Tocmai de aceea îi se dă ocazie Canadei să marce alte 3 puncte. Vedem un bun placaj aici și din păcate Horațiu Pungea cade peste acea aglomerare. James Pritchard revine. Ultimele minute jocul s-a echilibrat. Canadienii nu au mai a intrat foarte, foarte mult în terenul nostru. Au intrat acum și beneficiază de această lovitură de pedeapsă. E cam din aceeași poziție din care canadianul a reușit să aducă 3 puncte în dreptul lor pe tabela de marcaj. Ratează. Da, o execuție ratată. A doua execuție ratată și de partea canadienilor. Și ei sunt la al 3-lea meci. Sunt obosiți și ei. Da, practic sunt 3 săptămâni de cantonament continuu, sunt meciuri, sunt deplasări. E adevărat, jucătorii noștri acum, marea lor majoritate, se află la final de sezon. Bună urcare a băieților noștri. Tocmai de aceea această urcare pe locul de cădere a balonului îi obligă pe canadieni să greșească. Au făcut un înainte. Da, vedem și pe această reluare cum a fost scăpat balonul. Și o grămadă la centrul terenului. Da, interesant. Hai să anticipăm. Poate vom lua o lovitură de pedeapsă la această grămadă ordonată. Băieții noștri sunt mult mai concentrați. Și dacă mai avem timp, poate că șutăm în margine și vom reuși să facem un mol. Dar să le luăm pe rând. Prima grămadă ordonată. Îi se permite introducerea lui Vali Calafetean. Excelent, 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 excelent. Trebuie... Da. A anticipat excelent. Lovitura de pedeapsă. Să vedem dacă... Primul pas a fost îndeplinit. Da. De ce spun că ar fi interesant acum să o dăm în margine? Pentru că cu acest moral, pachetul de înaintare ar putea să... Exact, acolo dacă se prinde bine balonul, așa cum spuneai, au un moral excelent înaintașii. Tocmai de aceea... No. Capitanul împreună cu Florin Vlaicu decid să ia puncte. Nu-i rău. E important că această lovitură de pedeapsă a venit. Ar fi fost interesant să o dăm în margine cu acest moral al pachetului de înaintare. Spuneam că am fi putut avea mai mult de la această fază. În schimb, jucătorii simt mult mai bine. S-ar putea ca și arbitrul să-i fi spus capitanului că nu mai au timp pentru această fază.
Sunt momente de concentrare pentru Florin Vlaicu. Da, sunt mai bine de 50 de metri, având în vedere și unghiul din care șutează. Da. Forță suficientă și este și direcție și vin 3 puncte. A avut încredere în el și Mihai Macovei a avut încredere în Florin Vlaicu la această fază. Da, asta înseamnă totuși o foarte bună colaborare între jucători. Avem un grup omogen, un grup care de mai bine de 10 ani joacă împreună și asta se și vede. Aceste puncte animează un pic, animează tribunele. Da, iată o lovitură interesant propusă, o lovitură foarte lungă. Pe care o recepționează din nou Vali Calafeteanu și marginea este tot în acel punct. Parcă am avea un déjà vu. You just sit up. O margine din 6. Interesant să vedem No more times. ce propun băieții noștri în apărare. Două grupe de săritură înainte. Da. Da, și canadienii fac destul de multe greșeli și până la urmă se fluieră pauza. Da, este fluierul de final al primei reprize, 6-3 pentru România în confruntarea contra Canadei. Ne întoarcem în aproximativ 10 minute cu partea secundă. Adi, știi de ce au dobrogenii farmacii Catena? Pa, dobrogenii iubesc apa. Iubirea vine din inimă. Catena e farmacia inimii, de unde vine iubirea. De-aia. Aoleu, Adi, ori ai băut pe vreo sirenă, ori ai mintea întortocheată precum canalele deltei. Atunci ia luminează-mă tu precum farul din Constanța și spune mie de ce vin dobrogenii la Catena, na? Pentru că ei știu un lucru. Nu trag peștii la undițe cum trag oamenii la prețurile mici. Și zici tu că dacă îmi pun un card de fidelitate în undiță... Din inimă pentru Dobrogeni, Catena vă mulțumește cu prețuri foarte mici! Cum ar putea periuța asta să mă scape pe mine de placa bacteriană? Facem pariu? Testăm eficiența Oral-B în îndepărtarea plăcii. Din apă și nitrogen lichid facem 2 discuri de gheață. Eu curăț o bucată cu o periuță electrică Oral-B, iar tu cu o periuță manuală. Să vedem ce periuță a curățat mai bine după cât de repede alunecă. Cineva a pierdut un pariu. Da, Dobro, la cât de curați îmi simt dinții acum, nu m-aș mai întoarce niciodată la o periuță manuală. Pe tine te-am convins? Pentru că îți place pulpa surprinzătoare din Capi Palpi, acum te poți bucura de noul Capi Palpi piersică și multifruct cu bucăți gustoase de fructe. Noi la Alevia susținem sănătatea și un stil de viață echilibrat. De aceea îți recomandăm coenzima Q10, un produs esențial pentru întinerirea organismului și a inimii tale. Îmbunătățește-ți starea de energie a organismului, având de tinerețe grație coenzimei Q10 de la Alevia. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Sunt mai ieftin și mă găsești doar pe ocazii.ro. Te aștept cu prețuri mici la toate produsele tale favorite. Ocazii.ro. 200.000 de oferte, reduceri până la 60%. Știai că în România una din 3 femei de peste 50 de ani va fi afectată de osteoporoză? Alege Biolent Calciu Magneziu cu D3 pentru un sistem osos sănătos și libertate de mișcare. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Ce faci, pitic? E răcit. Nu te duci tu la farmacie să iei ceva pentru febră, ceva de tuse, ceva pentru dureri de cap, ceva pentru gât și nu uita să iei ceva pentru nas, te rog. E bine că râdem. Am înțeles. Iau Bioflu sirop și se rezolvă. Bioflu Junior Sirop are un nou ambalaj. Rapid împotriva simptomelor de răceală și gripă la copii. Acest medicament se eliberează fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. Să vedem ce zic oamenii despre pasta de dinți pe care tocmai le-am recomandat-o. Cum îți simți dinții după prima utilizare? Chiar îmi simt dinții mai curați. Wow, are dreptate, o super senzație de curățare. E ceva diferit de pastele obișnuite. Fii expert cu noul Blendamed Pro Expert.
Cu efect dublu antibalonare și antiflatulență, Kebene Plus, combinație unică în România, acționează în numai 15 minute, mai întâi în stomac, apoi în intestin. Kebene Plus. Și starea de bine revine. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Busy Day, o emisiune importantă pentru noi toți. OMV Petrom. Performanța inspiră. La o bere cu prietenii. Uneori vreți mai mult, alteori mai puțin. Acum aveți cât trebuie. Noul Golden Brau de 1,5 litri. Cantitatea potrivită pentru orice ocazie la doar 4,99 lei. Poți face dintr-o oportunitate o poveste frumoasă, cu un împrumut simplu la momentul potrivit. Acum împrumutul Provident îți poate aduce prin tragere la sorți un premiu de 1500 de lei. Sună la 021 275 7575 sau trimite un SMS la 1805 și te sunăm noi. Noi la Alevia susținem sănătatea și un stil de viață echilibrat. De aceea îți recomandăm coenzima Q10, un produs esențial pentru întinerirea organismului și a inimii tale. Îmbunătățește-ți starea de energie a organismului, avânt de tinerețe grație coenzimei Q10 de la Alevia. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Îți prezentăm noul sistem de vopsire Velaton 2 în 1. În ziua vopsirii, culoarea intensă pătrunde în firul de păr. Pentru o culoare fascinant de intensă, la 2 săptămâni după vopsire, aplică serul cu pigment de accentuare a culorii. În doar 10 minute, părul tău va avea un plus de culoare până la următoarea vopsire. Noul sistem de vopsire Velaton 2 în 1 de la Vela, marca numărul 1 în saloanele din Europa. Bixtonim Xilo Aroma cu uleiuri volatile desfundă nasul mult și bine. Acțiune delicată, respirație intensă. Detergentul Ariel pudră a devenit gel. Îndepărtează petele ca detergentul pudră, dar îți protejează hainele la fel ca un detergent gel. Noul Ariel pudră lichidă. Pudră și gel într-unul. Sunt mai ieftin și mă găsești doar pe ocazii.ro. Te aștept cu prețuri mici la toate produsele tale favorite. Ocazii.ro. 200.000 de oferte, reduceri până la 60%. Fiule, îmi pare rău pentru discuțiile cu mama și pentru că sunt mereu nervos. Am vrut ca totul să fie bine, dar am intrat în datorii. Îți promit că vom încerca să îndreptăm lucrurile și să-ți oferim tot ce mai bun. Tati, s-a întâmplat ceva? Nimic, doar că te iubim foarte mult. Datoriile dumneavoastră îi afectează pe toți cei dragi. Dacă aveți o datorie la Cruc, sunați-ne. Puteți plăti în rate convenabile. Am semnat un angajament de plată și lucrurile au început să se îndrepte. Cruc 031 413 2020. Tu ai puterea să dai timpul înapoi. Acum poți ajuta la regenerarea funcțiilor ficatului obosit cu Hepatoprotect Regenerator. Reîntinerește ficatul și te simți ca nou. Ce îți oferă statul? Statul în picioare îți poate oferi picioare umflate și obosite. Dar stai liniștit. Devaricid plus C cu extract de castane este benefic pentru problemele picioarelor. Părul meu rezistă la temperaturi ridicate atunci când este protejat. Spuma VelaFlex 2 în 1 cu tehnologia Thermoflex oferă protecție împotriva căldurii și fixare flexibilă. Lasă-ți părul să se îndrăgostească de temperaturi ridicate cu spuma VelaFlex pentru styling și protecție termică. De la Vela, marca numărul 1 în saloanele din Europa. Când ești blocat, eliberarea vine din lucrurile naturale. Pentru un ajutor suplimentar, alege tot ceva natural. Formula unică Senalax cu Sena și Crușin are dublă acțiune pentru un efect rapid. Senalax plus Crușin, primul remediu natural atunci când ești blocat. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Să-ți facă mami un masaj bun? Mami! Hai să-l tragi pe gelul, că l-a prins curentul! Carmol Frecție te pune pe picioare.
Într-o dimineață, doctorului John Pemberton i-a venit ideea să creeze o băutură răcoritoare. S-a urcat în trăsură și a plecat după conservanți. Stai, pe vremea aia nu erau conservanți. Ok, atunci fără conservanți adăugați. S-a întors la treabă, a mixat ingrediente delicioase și a creat o băutură atât de răcoritoare că a vrut să o posteze pe Facebook. Nu era Facebook atunci, scuze. Chiar dacă azi ingredientele sunt preparate diferit, gustul unic și răcoritor Coca-Cola rămâne același din 1886. Ne-am întors, doamnelor și domnilor, pentru partea secundă a confruntării dintre România și Canada. Avem 6-3 la pauză. O primă parte destul de interesant, un joc foarte bun prestat de Naționala României. Este o sărbătoare, totuși, acum pe Arcul de Triunf, o atmosferă frumoasă. Totul este pregătit pentru a începe repriza secundă. Vă spuneam, este ultimul meci test al Naționalei României din această toamnă. Am evoluat contra Statelor Unite, săptămâna trecută contra Japoniei, iar acum stejarii închid seria meciurilor test contra Canadei. Vă spuneam, adversar cu care România se va duela la Cupa Mondială de Rugby de anul viitor. Acestea sunt imagini din tribune, mai exact a celor de la clubul 16, nelipsiți de la toate acțiunile echipei naționale. Sunt mulți suporteri sosiți pentru a vedea echipa națională a României de rugby. O primă parte fără eseuri, câte două lovituri de pedeapsă, de fapt transformate în puncte de România, una transformată de canadieni. Canadienii au beneficiat de mai multe lovituri de pedeapsă, mai ales în startul primei părți. Avem imagine și pe Andrei Rădoi, rezervă până în acest moment. Andrei Rădoi, jucător care evoluează în Anglia. Peste câteva momente vor ieși și jucătorii celor două formații pe teren. Iată, acest lucru se întâmplă acum. Vor ieși jucătorii canadieni. O echipă a Canadei extrem de puternică, o echipă în continuă creștere. Vedem și jucătorii echipei naționale. Să nu uităm, echipa națională calificată la fiecare ediție a Cupei Mondiale din 1987 până în prezent. Iată, ies jucătorii în aplauzele spectatorilor, pregătiți pentru startul părții secunde a confruntării. 6-3, așa cum vă spuneam, după o primă repriză controlată la puncte de către jucătorii români. Au venit foarte mulți spectatori, așa cum vă spuneam. Tribuna întâi este plină, ce vedeți dumneavoastră este și tribuna a doua, însă extrem de animată. Acesta este și centralul acestei confruntări, este Nick Bryant. Încurajări din tribune înainte de startul părții secunde. Florin Vlaicu, iată, de startul reprizei a doua confruntării dintre România și Canada. Trimit și canadienii înalt acolo, urmărește și prinde foarte bine Cătălin Fercu. Foarte bună prestația lui Cătălin Fercu. Scoate Calafeteanu, acolo este Vali Ursache. Da, și jucăm foarte bine, repede, această lovitură de pedeapsă. Vali Calafeteanu pasează acolo. Horațiu Pungea încearcă să pătrundă și se apropie jucătorii români de linia de 22. Din nou Calafeteanu, Vlaicu, o pasă foarte bună. O încrucișare acolo. Da, și va fi o lovitură de pedeapsă în favoarea canadienilor. Va fi o grămadă.
Haideți să vedem, a fost înainte acolo. Mici suporteri canadieni, se dictează timpii de legare. Gordon McCrory se pregătește să introducă balonul. Easy, easy. Relax. Hey, everybody. Yes, sir. No. We've got a new man on. We're going to set a standard, okay? Yeah, first scrum. Just a bit higher, right? A bit high, yeah? Foarte atent centralul acestei confruntări. Crouch! Bind! Sit! Se permite introducerea canadienilor. Da, și iată lovitură de pedeapsă obținută de jucătorii români. Sure, yeah, okay. O grămadă. Acolo se pregătește să introducă Vali Carafeteanu. A stat foarte bine pe înaintare în prima repriză. Drept! Drept! We've got little chance of being successful if your head's down like that, okay? We need to be... Yeah, no, I understand, but your Din back's nou not letting your head avertizați down. canadienii. You come out, but let's see you up. Din nou avertizați. Crouch! Bind! Sit! Duce Vali Carafeteanu foarte bine, reușim să împingem. Pleacă de acolo Stelian Burcea. Bună faza lor noștri. Otar. One! Bun, și o lovitură de pedeapsă. No, you can only stand on the ball. Only on the ball, yeah. What are we doing? Decid din nou să ia puncte cu această lovitură de pedeapsă. Am văzut 3 sau 4 puncte de fixare foarte interesante ale jucătorilor noștri. Bun debut de meci. Dacă și Vlaicu ar reuși să transforme în puncte, am putea spune că echipa României a intrat mult mai bine în repriza a doua. Da. Nu este o poziție foarte grea pentru Florin Vlaicu. Da, cum spuneam, jucătorii sunt la final de sezon. Sunt foarte multe meciuri pe care internaționalii noștri le-au disputat. Ultimul meci al sezonului intern va fi pe data de 30 noiembrie pe Cluj Arena. Rătare. Da, așa cum spuneai, va fi finala cupei între Baia Mare și Timișoara, meci transmis de asemenea de TVR2 pe 30 noiembrie la ora 18:30. 6-3 în continuare pentru echipa României. Dar ceea ce este important este că încă stăm în terenul canadienilor. Ray Barkwell pătrunde pe teren. Mai mult ca singur talonorul a fost înlocuit. Și-au dat seama că au ceva probleme în grămada ordonată. O lovitură de reîncepere lungă. Manole pasează foarte bine pe centrul terenului. Macovei încearcă să creeze acel punct de fixare. Vali Carafeteanu către Vlaicu. Aici Botezatul reține bine posesia.
Din nou Vali, Vlaicu încearcă să stea bine pe picioare, a transmis balonul către Stelică. Se consideră că balonul nu a fost scăpat spre înainte. Bine a intrat acolo Macovei. 22 in the side. Da. No. Din păcate, Just hold on. Yeah, sure. Florin Ioniță a intrat din lateral și a fost penalizat rapid de către central. Canadienii simt că meciul devine din ce în ce mai greu. Tocmai de aceea vor încerca să puncteze din această lovitură de pedeapsă. Can you watch them going forward first? I think they're just spinning around, whipping Okay. them. Yeah. So if they don't go forward, then Yeah. thank you. Yeah, sure, absolutely. Yeah, Yeah. no. I know exactly what you're saying. Thank you very much. Arbitrul a avut o discuție cu pilierul stânga canadian, care îi reproșea că la grămezile ordonate jucătorii noștri nu împing corect. Arbitrul i-a promis că se va uita mai atent la acele faze. Gordon McCrory. Da, a avut forță de această dată. Distanța a fost mult mai scurtă, central. 6-6. Da, se joacă, este egalitate. Un scor interesant pentru tenis. Bună lovitură de începere, bătută de către Vlaicu, bine recepționat de către canadieni care au legat molul, încearcă să înainteze. Un cârlig șutat de către mijlocașul la deschidere, la grămadă, foarte bine Stelică Burcea. Da, bună forța de pătrundere a lui Stelian Burcea. Bun suportul, lovitură de pedeapsă, avem avantaj, se joacă pe acest avantaj. Să vedem Vlaicu, o tentativă de drop goal, tocmai pentru că știa că arbitrul va fi obligat să revină la infracțiunea anterioară. Întoarcă, da, la lovitura de pedeapsă. Să vedem decizia jucătorilor noștri. Da, îi se dă creditul lui Florin Vlaicu. Nu, vor șuta. Da, vor încerca să obțină puncte. E absolut normal, spuneam că jocul va fi un joc de uzură și jocul transformărilor. Your number 7 at the scrum. He came into the front row. He must stay back. Can you tell him? Ask him number 7. Number 7, yeah. Are you? Yeah, stay back, please. Yeah. Da, se consideră că numărul 7, Valentin Ursache, în grămadă ordonată nu are o legare corectă, tocmai de aceea i s-a adus la cunoștință acest lucru, că va fi mult mai bine văzut. Excelentă execuția lui Florin Vlaicu pe centru pentru încă 3 puncte. Americanul nostru aduce încă 3 puncte. Da, este 9-6. Va fi o lovitură de începere interesantă, să vedem unde va bate. S-a comunicat ceva. Da, de data asta se bate lung. Tot acolo Stelică Burcea reușește să țină bine posesia. Se face un nou punct de fixare cu Otar Turașvili. Dar tocmai pentru că el a intrat în arbitru, a avut contact cu arbitru, se consideră că România va beneficia de o grămadă ordonată cu introducere. Exact pe linia de 22.
Asta e bine pentru că de acolo vom putea ieși rapid cu un șut. E foarte important să nu zăbovim foarte mult în terenul propriu. Să ducem cât mai rapid balonul. Oprește centralul jocul tocmai pentru ca Mihai Macovei să poată fi să-i se oprească sângerarea. Imediat medicul Octavian Câmpean și kinetoterapeutul Petrica Tivgă este imediat lângă jucătorul nostru. Dar mai mult ca sigur va trebui să fie schimbat pentru sângerare. Da. Humoreanul nostru Vlad Nistor intră pe teren. Fratele lui, de asemenea, jucător de rugby, tatăl lui antrenor al echipei naționale de sub 16 ani, antrenor la Gura Humorului, o familie de rugbiști. Vlad, la numai 20 de ani, joacă deja în Franța la Castro Olympic, foarte interesant. Bună forța pachetului nostru de înaintare. Da, trebuie folosit acest balon. Absolut corect. Tight head in and up. Tight head in and up, yeah. Da. Pilierul dreapta, numărul 3, se consideră că a împins în sus și tocmai de aceea a fost obligat arbitrul să dea o lovitură de pedeapsă. Extraordinară tehnica a jucătorilor noștri. Mihăiță Lazar este un specialist. Lovitură de pedeapsă care duce balonul dincolo de linia de centru. I need you to stay out of the front row. Stay behind your prop, please. Understand? Yeah. Thank you. Yeah. Multe discuții ale canadienilor cu centralul, încercând să explice câte ceva. Vă dați seama, un jucător de linia întâia este supus unei presiuni de aproximativ o tonă din fața sa și încă o tonă din spatele său. Foarte bun placajul acolo lui Stelică Burcea. Stelică face un joc foarte bun până în acest moment. Până la urmă, canadienii reușesc să păstreze posesia. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Cele din urmă. Un șut înalt, linie de urmărire, balon scăpat. Excelentă decizie. A fost un înainte și un jucător aflat în fața celui care a făcut înainte, a încercat să joace balonul. În mod automat se dă o lovitură de pedeapsă. De data aceasta cred că va fi Vali Calafeteanu care își va intra în rolul de transformer și el este un foarte bun transformer. Am revăzut faza care este o greșeală impardonabilă a canadienilor. Nu, până la urmă tot Florin își ia această responsabilitate. Ar fi minunat ca aceste 3 puncte să fie trecute în dreptul nostru. Oricum, o foarte bună presiune a jucătorilor noștri. Da, și o presiune constantă. No water at penalties. You can't have it. Și având Florin Vlaicu și Trimitre printre buturi. Și iată cum mai vin 3 puncte pe tabelă. ...12 la 6. Până acum am controlat acest început de repriza a doua. Am ieșit foarte rapid din propriul nostru teren. Nu am mai făcut greșelile pe care le-am făcut în prima parte și asta este foarte important.
Să rămânem la fel de concentrați. Din nou o lovitură de începere lungă. Bine prinsă din nou. Foarte bună recepție. A scăpat balonul acolo. Canadienii beneficiază de un avantaj. Bine placat. Inside. Din păcate un avantaj al canadienilor. Bine placat tot Arturașvili în acea zonă. Beneficiază de acest avantaj în continuare canadienii. Chiar au pe centru această lovitură de pedeapsă. Să vedem dacă vor juca din... Până acum cred că s-a luat acea opțiune de joc. N-ar mai fi normal să se mai întoarcă la... Nu, a anunțat că este în continuare avantaj. Da. Se caută breșa în apărarea noastră. 2-2, s-a jucat cu piciorul. Side entry. In the side. Da, și se revine. E absolut normal, pentru că orice avantaj trebuie să fie concretizat exact. în avantaj teritorial, în No, I didn't puncte. get number, sorry. No, I didn't get number. Tocmai de aceea s-a reîntors la lovitura de pedeapsă inițială. O lovitură în fața bețelor, relativ ușoară pentru transformerul canadian. Spuneam că ar trebui să nu mai greșim la fel de mult. E adevărat că presiunea adversarului te obligă câteodată să greșești, nu neapărat cu intenție. Da, și o lovitură reușită. Pritchard mai pune 3 puncte pe tabelă în contul canadienilor. Din nou un ecart de 3 puncte. Da, cu siguranță ne așteaptă o jumătate de repriză foarte interesantă. De-abia de acum vor intra, să-i spunem așa, în acțiune și cele două staffuri. Foarte important când și cum se vor face schimbările. Canadienii deja au schimbat 2 jucători de linia întâia. Hai să anticipăm că în această grămadă ordonată vom încerca să ținem cât mai mult posesia și vom beneficia de o lovitură de pedeapsă. Mihai Macovei pe marginea terenului este gata de a reintra în joc după ce a fost reeșapat. Number 6, I think. Îl vedem și pe Ion Paulică încălzindu-se, pregătindu-se pe margine. Tocmai de aceea spuneam, în rugby-ul modern aceste minute sunt foarte importante. Se numesc coaching, minute de schimbări. Hai să vedem, Daniel s-a introdus. Stăm acolo, automat lovitură de pedeapsă. Da, excelent. Este a doua oară. Acum trebuie să mărturisesc că am mai văzut meciul și... Da. Da, excelent și o decizie care vine în mod normal. Cred că arbitrul și-a dat seama, de fapt, de partea cui este forța în grămadă ordonată. O grămadă ordonată care este supusă unei asemenea presiuni este obligată să greșească și vă imaginați ce decizie va lua dacă vom beneficia de o asemenea grămadă ordonată în apropierea liniei de 5 metri. Ar fi extraordinar, nu de alta, dar am reușit... Cum am reușit și cu America și cu Japonia un eseu de penalizare, am reușit exact. Mai mult ca sigur un eseu de penalizare, dar să nu anticipăm. Să-l urmărim între timp la lucru pe Florin Vraicu. Iată, din nou o execuție perfectă. De car. Da. 15 în contul României, 9 în contul Canadei. N-aș vrea să anticipez, însă deja meciul este un meci de bună factură pentru România.
Am făcut deja un meci mult mai bun decât meciul cu Statele Unite, cam la aceeași valoare, poate chiar peste meciul cu Japonia până acum. Interesantă lovitură de începere, bine prinsă de către Otar Turashvili. Foarte bun târligul lui Vlaicu. Între timp a ieșit Horațiu Punge, a intrat Ion Paulică, cel despre care vă spuneam mai devreme. Bune placajele jucătorilor noștri, se încearcă un joc pe partea închisă. Iarăși un jucător al nostru aflat jos, probabil că este Otar Turashvili. Da, jucăm în 14. La lovitură de pedeapsă, se joacă rapid, încearcă să se obțină o nouă lovitură de la 10 metri. Pasă săltat acolo, foarte bine intervenit Fercu. Astea sunt momentele grele pe care jucătorii noștri le pot avea atunci când se dinamizează jocul. Iată, în acea parte de teren, un 3-3 pe culoarul de 15 metri. Din nou intrăm într-o apărare, într-un sistem de apărare foarte, foarte bine. Îl ține acolo Lazar, le eliberează, este obligat să le elibereze. Se joacă pe acea parte stângă, înainte și am scăpat dintr-o fază destul de dificilă. Da, și o fază destul de prelungită. Mai ales că Otar Turashvili este în continuare jos. 22. Yeah. 22, 21, 22. Probabil că în locul lui va intra Andrei Rădoi. Da. Nu mai poate continua partida Turashvili. Yeah, mate. Yeah, I'm watching. But the picture I'm getting is nu sunt accidentări grave, însă trebuie urmat un anumit protocol. Yeah. Revedem acea prindere a balonului de către Otar Turashvili și efectiv a fost încălecat de către oponentul său. Prin sacrificiul său a reușit totuși să păstreze posesia. Și cum spuneai tu, Daniel, nu sunt accidentări foarte grave, trebuie să le spunem și părinților, celor care la un moment dat își vor îndruma și copiii către rugby. Nu, trebuie în primul rând să spunem că acei jucători sunt pregătiți pentru acest contact, cu cât mai fragedă este vârsta, cu atât ei vor fi mai bine pregătiți pentru asemenea meciuri internaționale. La nivel de copii nu există, hai să-i spunem, riscul unor asemenea accidentări. Aplauze însă pentru Otar Turashvili. La nivel școlar avem ceea ce se numește rugby tag, este un rugby non-contact. Acolo poate fi jucat mixt, atât de către fete cât și de băieți. Da, și să spunem că este o disciplină în continuă expansiune. Exact, este o primă formă de inițiere în jocul cu balonul oval. Apoi există următoarea etapă, cea de mini-rugby. Ați văzut și dumneavoastră în debutul acestor meciuri internaționale destul de multe echipe din București care își dispută meciuri foarte interesante. Sunt copii între 6 și 12 ani care sâmbătă de sâmbătă aici pe terenul Arcului de Triunf joacă. Apoi sunt echipele de sub 14 ani, sub 16 ani și așa mai departe până la 19 ani. Toate aceste etape nu fac altceva decât să te pregătească pentru competiția cu adevărat importantă care are loc la seniori. Schimbări și în tabăra canadiană. Se rea din nou jocul. E important această grămadă ordonată. Trebuie să ieșim din zona noastră de 22. Se permite introducerea lui Vali Calafeteanu. Da, și un cartonaj galben.
Sigur va fi și un cartonaj galben. I'm not talking to you. I can't keep penalising that guy. He's not staying straight. He's leaving me out of options, okay? I can only do what I can do, eh? Da, tocmai de aceea îi se atrage atenția pentru ultima oară. Arbitrul a fost foarte clar. Nu o să mai continui să te penalizezi dacă nu o să rămâi drept. La următoarea vei avea un cartonaj galben. E bine că am ieșit din această presiune. Da, un balon trimis acolo în brațele suporterilor. No, he's out of the way. We play on. Staful echipei naționale. Andrei Rădoi este cel care se pregătește să repună balonul în joc. Bine aruncat în margine de către Andrei Rădoi, o lovitură de pedeapsă. A fost atacat în aer, nu există, nu este voie ca jucătorul care sare în margine să fie atacat în margine. Da, la suport, practic. Iată, Alin Coste este efectiv îmbrățișat de adversarul direct. Gesturi ferme ale centralului. 3-4 lovituri de pedeapsă în ultima perioadă împotriva canadienilor. Asta arată că sunt supuși unei presiuni destul de mari. Asta ne dă curaj. Tocmai de aceea e foarte importantă această margine în 22-ul advers. Iată banca tehnică a Canadei încercând să găsească soluții pentru presiunea pe care românii o exercită. Margine completă. Foarte bine prinsă de către Alin Coste, transferă bine balonul, se constituie un mol. Jucătorii canadieni au încercat din prima să prăbușească această aglomerare, se joacă afară, foarte bine Dascălu, punct de fixare, se întoarce înapoi, dar probabil că arbitrul a aflat mult mai aproape de fază, a văzut acolo un mic înainte. Nu-i nimic, e grămadă ordonată, chiar dacă e cu introducere canadiană. Nu a fost o problemă în ultimele minute. Chiar sunt curios să vedem, în apropiere se află acolo. Nu înțeleg de ce. Da, nu ne-am putut edifica. Cei mai mici dintre suporteri sunt și ei prezenți. Aș putea să vă spun că el chiar într-adevăr face rugby la Șemii București. Iată. Chiar dacă are 5 ani, sunt aproape în fiecare marți și vineri aici pe stadionul Arcul de Triunf. Să sperăm că va fi o imagine de arhivă și eu vom arăta peste ani de zile. Ar trebui. Iată și tribunele care s-au animat. E absolut normal atâta timp cât echipa joacă bine. E pregătit și Marius Antonescu să intre. Ar fi un debut al jucătorului nostru, un jucător tânăr de 24 de ani. Da, un jucător transferat în Franța în urmă cu câteva luni. Da. No. Come this way. Come this way. Too much push, both teams, eh? Wait for the ball. Max there. Foarte important aceste momente. Balonul este departe de terenul nostru de țintă. Chiar dacă Canada introduce în această grămadă ordonată, normal, printr-un răspuns colectiv al pachetului nostru de înaintare, s-ar putea să obținem mai mult decât ne-am închipui. Da. O lovitură liberă. Se consideră că am legat mai devreme. Da, câteva
Da, scurt circuite, da. Nu, amiciții. Sunt... Se pune la punct tactica ultimelor minute. Se transmit doar salutări. Exact. Totuși, rugby-ul este un sport de golan practicat de gentleman și nu ne putem spune decât hello în aceste mici încleștări. Da, s-au terminat și parlamentările. It's been okay, yeah. But the last 5 minutes we've had a bit of that stuff. So can you can you just speak to your teams and we play rugby, yeah? Yes, sir. We play rugby, yeah. Automat arbitrul i-a chemat pe cei doi capitani. A spus că în ultimele minute într-adevăr a fost în regulă și că ar trebui să ne ocupăm numai și numai de rugby. Și Andrei Ursache între timp se pregătește să pătrundă pe teren. Da, sunt jucători de valoare, sunt jucători care joacă în campionate puternice, așa cum este campionatul Franței. Lazar Mihăiță joacă la Castră. Interesantă opțiunea canadienilor, un șut înalt, foarte iată, bine recuperat acolo prin Florin Vlaicu. Valentin Ursache recuperează posesia. Rădoi încearcă să câștige metri importanți. Dar pierdem posesia, din păcate. Suportul a fost acolo tardiv și foarte rapid am trecut din statutul de atacanți în cel de apărători. O bună linie de apărare. Canadienii nu se vor lăsa cu una, cu două. Sunt frustrați de scorul care este afișat pe teren și mai ales de presiunea pe care românii o pun în pe pachetul de înaintare. Bună apărare, bun placajul lui Rădoi acolo. Da, excelent, a intervenit. Se joacă pe parte închisă, bine Vlaicu și cu Stelică Burcea cooperează acolo. Au închis excelent. Din nou Rădoi, un foarte bun placaj. Interesantă din nou opțiunea canadienilor. Dar din păcate Florin Ioniță, cel care l-a înlocuit pe Ciobigal, a fost atent, a încercat să recupereze acel balon, dar l-a scăpat spre înainte. În acest moment intră Andrei Ursache în locul lui Mihăiță Lazar. Mihăiță Lazar întâmpinat cu aplauze. Și Alin Coste îl văd șchiopătând, probabil că va fi înlocuit cu Marius Antonescu, un jucător, după cum spuneam, un jucător tânăr, 22-23 de ani, joacă la Tarbes. Disciplină, așa am auzit pe jucători, mai sunt undeva la 10-11 minute. Foarte importante aceste minute, aici se va da bătălia finală. Aplauze și pentru Alin Coste. No, first, yeah. No push before the ball, yeah? Ia să vedem acum grămada ordonată cum arată, cu toată linia întâia schimbată. Ursache Andrei, Rădoi și cu Ion Paulică. Foarte bună, foarte bună împingere, dar din păcate asta înseamnă presiunea. Au reușit până la urmă să păstreze posesia, dar fiind sub presiune și o grămadă ordonată, au scăpat balonul. Da, e bine că jucătorii noștri reacționează colectiv. Se simte și perioada în care au stat în pregătire. Sigur. Every breakdown and every little fracas that they're having is he's the instigator. Okay. He's not nothing there.
but he's the one that's starting things. Okay. Yeah. I'm also seeing the captain there and too, so I'll have a word to him. Sper ca centralul să nu-și schimbe decizia. Din nou vorbește cu cei doi capitani. Let's not cause problems, okay? Yeah, you stay in discipline. Hey. I also don't need you coming in, and you're 7. Yeah, you stay out of it, okay? Ok. Încearcă să calmeze lucrurile. E bine că n-a schimbat această decizie. E un joc fragmentat, sincer, e un joc care convine jucătorilor noștri, un joc care totuși nu permite canadienilor să-și dezvolte jocul. Canada este totuși o forță, să nu uităm că în mod regulat câștigă meciurile cu Statele Unite, sunt oricum mult mai bine clasați. Hai să vedem această grămadă ordonată. Da. Și încă 3 puncte. Și un cartonaj galben ar trebui să vedem acum. Pentru că i s-a pus în vedere chestia asta. Am vrut să te întreb înainte acestei grămești ce se va întâmpla, însă știam dinainte răspunsul tău. Da, mi se fac semne de către colegii mei care sunt mult mai în măsură în arbitraj și automat îmi confirmă faptul că ar fi trebuit un cartonaj galben. Bun, ok, nu vrea să rupă echilibrul jocului, dar atunci când se impune nu mai există dubii. Da. Yeah, good scrum. Yeah. As long as we wait till the ball's in, we're good, eh? Yeah. Andrei Rădoi, care joacă în Anglia, a încercat să vorbească cu centralul și să-l întrebe dacă grămada noastră este ok. Asta i s-a și spus, da, este o grămadă, este o grămadă bună. Canadienii sunt obligați să schimbe din nou ceva în jocul lor. Până una și alta... Florin Vlaicu însă voi pune încă 3 puncte pe tabelă până una alta. Iată o execuție care din nou a ridicat spectatorii în picioare. Dar ne-am dus la 9 puncte. Da, suntem la adăpostul unui eseu transformat. I'm off. Nouă schimbare în tabăra canadienilor. World Rage a pătruns pe teren. O nouă lovitură de începere lungă. Iată-l pe Vali Popurlan recepționând balonul. Vali Calafeteanu, un șut, un cârlig urmărit de către jucătorii noștri. Este la Dorin Manole. Macovei încearcă să plece în axul acelei grămezi spontane. Păstrăm posesia. Iată-l pe Rădoi. Placajele canadienilor nu mai sunt atât de puternice. În orice caz e foarte bine că noi reținem posesia. Și un șut foarte, foarte bun al lui Vlaicu. Îndepărtează mult balonul de terenul nostru, îi obligă pe canadieni să șuteze înapoi și de aici am putea declanșa contraatacul. Iată-l, Vlaicu a recepționat fer cu un șut înalt la care ar putea să sară. Posesia este la noi, am recuperat balonul, asta este un joc de picior de care ne-am... Este la... Nu. Da, a fost flerat înainte acolo. Prinsese în prima fază Antonescu. Spectatorii nu sunt de acord cu decizia centralului. Hai să vedem și noi reluarea. I don't understand you. N-a fost înainte, sub nicio formă. A fost un înainte din jucătorul canadian. Cam de fiecare dată s-a adeverit
Vorba stejarilor. Hai să o luăm și pe asta. Oricum, un efort remarcabil al jucătorilor, o partidă excelentă. Al treilea meci test. Să nu uităm, seria transmisiunilor de rugby continuă săptămâna viitoare la TVR. Duminică, pe 30 noiembrie, este finala Cupei României, Baia Mare contra celor din Timișoara. TVR2, ora 18:30. Din nou schimbare. Așa cum spuneam, e în regulă, nouă ne convine ca aceste fragmentări să fie cât mai dese. 3 minute. Important este să rămânem concentrați până la final. Ar fi o victorie de moral pentru băieții noștri în perspectiva Cupei Mondiale. Și acum vă mărturisesc că consider că potențialul jucătorilor noștri este mult mai mare și îl putem îmbunătăți până la Cupa Mondială de la anul. Bineînțeles că și oponenții noștri vor putea face progrese, dar fiecare meci din acest moment va fi determinant pentru evoluția noastră la Cupa Mondială. Să nu uităm, așa cum spuneai și tu, o generație foarte bine închegată. De data aceasta nu se mai dorește. Bine acolo foarte Macovei. Bine și cu botezatul, dar bună intervenția lui Macovei. Bine a văzut acolo Florin Vlaicu că balonul ieșise din acea grămadă spontană. Nu am contestat în acea grămadă ordonată, s-a jucat pe parte închisă. Da, va fi o margine cu repunere canadiană. Yeah, absolutely. Number 9. Da, va intra și Florin Surugiu în teren. Îl va înlocui pe Valica Rafeteanu. Da, Florin are, hai să-i spunem, maturitatea necesară menținerii unui asemenea rezultat. Tocmai de aceea spuneam că pe final e important să știm cum să manageriem colectivul. Aplauze însă și pentru Valica Rafeteanu. Da, a făcut un meci bun, într-adevăr. 3.5, 4. Florin Surugiu este introdus tocmai pentru aceste minute de final în care știe cum să menținem posesia. Yeah, sure. Aripa de pe partea noastră, numărul 14, este obligat să părăsească terenul de joc. A fost un meci foarte dur de ambele părți. Iată o margine cu efectiv complet, bine prinsă de către canadieni. Încearcă să formeze un mol. Se avansează destul de bine, mai mult de 10 metri s-au obținut cu acest mol. Se țin bine acolo jucătorii, recuperăm posesia. A fost un înainte, oricum se lasă un avantaj. Scoate Surugiu pentru Florin Vlaicu, trimite lung Florin Vlaicu. Da, și nu se prinde din prima. Automat canadienii se grăbesc pentru că nu mai au foarte mult timp la dispoziție. Încearcă să plece pe acea parte. Multă nervozitate, ar trebui să fim mult mai calmi pe acest final. Margine cu aruncarea României. Ar trebui să calmăm mai mult jocul, să păstrăm mai mult posesia. Let's go, come on.
Let's go, please, quickly. Da, margine cu efectiv complet. Andrei Rădoi va repune în această margine. Mai mult ca sigur vor încerca ai noștri să păstreze balonul în margine. Bine, Vali Popurlan. Exact, s-a dictat codul de margine. Un mol încerc. Vlaicu păstrează posesia și foarte bine face. Balonul iese la Surugiu. Antonescu. Din nou Dascălu încearcă să găsească o breșă. E bine că păstrăm posesia. Pleacă Ursache acolo în ax. Suportul îi vine destul de târziu. Sunt jucători canadieni care încă umblă la balon. O lovitură de pedeapsă, da. Da. Yeah, 1.5 minutes. 90 seconds. What are we doing? Quickly. Vor da în margine. Okay, let's go. Da, îi se permite trimiterea balonului în margine. Ar mai fi cam un minut din acest joc. Da, e bine că jucătorii noștri vor mai mult de la această partidă. Bună decizie a capitanului de echipă și a lui Florin Vlaicu. Time off. Hurry up. Quickly, come on. Da, și până să se rea jocul, Daniel, cum ți s-au părut aceste meciuri test ale României? Consider că a fost un progres vizibil de la meci la meci. Dacă în primul meci cu Statele Unite jucătorii noștri nu au reușit să-și impună jocul, în cel de-al doilea meci a fost din nou un pachet un foarte bun joc pe pachetul de înaintare, o foarte bună apărare. Ca și în acest meci, trebuie să recunoaștem că sunt deja 160 de minute fără a lua eseu și iată o victorie, încununat tot de o victorie. Da, o victorie mare, o victorie frumoasă obținută în fața Canadei, 18-9 pentru România. Cu multe sacrificii, dar oricum foarte îmbucurătoare pentru perspectiva Cupei Mondiale. Aplauze pentru acești jucători ai României. Aplauză pentru performanța lor, în primul rând de a fi la Cupa Mondială și în al doilea rând, iată, pentru această victorie, așa cum spuneai, o pregătire excelentă pentru Cupa Mondială de la anul. Aceasta a fost și povestea acestui meci test. Seria meciurilor test se oprește aici. Transmisiunile de rugby continuă la TVR săptămâna viitoare, duminică, pe TVR2 de la ora 18:30 aveți finala Cupei, partida ce se va disputa între Timișoara și Baia Mare. Mulțumiri lui Daniel Mitrea. Doamnelor și domnilor, acestea fiind zise, punem punct acestei serii de 3 meciuri test ale toamnei. Bună seara și vă așteptăm în continuare la rugby cu brațele deschise. Ne bucurăm că am văzut această frumoasă victorie și sperăm ca la anul să ne bucurăm de încă o victorie la Cupa Mondială în fața Canadei. Iar eu îmi iau la revedere dumneavoastră, îi mulțumesc lui Daniel Mitrea și ca de obicei vă invit să rămâneți alături de programele de calitate ale televiziunii române. Weekend plăcut!